Iar acum, buletinul meteo. Să țin? Știri de ultimă oră. Grupul unor mici dealeri din Brașov au fost prinși în flagrant. Planul acestora a fost descifrat de poliție împreună cu profesori, iar acum aceștia se află la secție. Acum să vă prezentăm niște statistici îngrijorătoare privind consumul drogurilor în rândul tinerilor. 3 din 10 copii știu pe cineva care s-a drogat. Unul dintre adolescenți au consumat în săptămâna precedentă alcool sau substanțe interzise. Iar aproape jumătate din copiii de 14 ori peste 14 ani au fumat sau consumat substanțe interzise în ultima săptămână. Printre cele mai consumate droguri se află cocaina, heroina și cannabis. Iar dacă nu vreți să aveți viața distrusă la fel ca celor mici dealeri, feriți-vă de droguri, pentru că acestea vă distrug nu doar viața, ci și sănătatea.